Bună dimineața, vă spunem pentru a doua zi de making of. A venit și Vale cu noi la filmări. Mi amor, if you had seen me like this, would you have fallen in love with me? No, never. Așa. Trebuie să o prezint și pe Denisa. Ea este noua Carla, da, așa. Noua adiție a serialului nostru și este foarte emoționată. Ești emoționată? Puțin. Puțin mai mult? Puțin mai mult, nu? Maricon. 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 Da, frate, deci astăzi avem o a doua zi de filmare care o să fie foarte interesantă. Mă vedeți îmbrăcat, pregătit de secvență. Trebuie să începem acum să repetăm. O să fie o zi foarte, foarte, foarte grea și foarte complicată. Iani, cum zici că arăt? Like the Maricon. Like Maricon? Perfect, frate. Nu? We look like brother and sister, nu? Hai mă că e superb. Am fost și mi-am Turn around. Thank you. Perfect. Perfect. Proba prost de 6 ori. Aveți discuții, certuri în familie? Deci așa se întâmplă cu Marcheziane, tot timpul trebuie să fie certuri în familie, nu? Ia uite. Nu sunt certuri, sunt discuții constructive. Ăștia se iubesc tot timpul. Voi vă iubiți, frate. Voi vă iubiți. Cu ce te-am obosit, mă? frate, Voi vă omul iubiți, m-a mă, tot obosit. timpul. Gata, dragoste și pace, da? O să zică și fata asta, spune, uite bă, am venit să filmez cu ăștia și sunt cei mai proști oameni din lume toți. Deci Și-au intrat bine în rol. și-au intrat bine în rol, exact. Vezi? Hai, ai intrat prea repede. Stop. Hai încă o dată. Până la o familie. Are boala copiilor. Așa, nu mai știam ce era. Fără stop. Deci am terminat acum prima secvență în care filmez și eu și vă spun că se poate declara că mă cac pline de emoții. N-am mai jucat de 1000 de ani și mi se pare, chiar sunt fericit pentru rolul ăsta, că e un rol. Eu vă știți că în viața reală eu sunt foarte macho, sunt cu toate nebuniile. Maci! Ce e la macho? Nimic. Machu Picchu cel mult, nu? Machu Picchu cel mult. Deci E frumos, dar nu. e frumos, dar nu prea, exact. Da, frate, deci emoții, foarte, foarte, foarte multe emoții. Dar pentru început de filmare eu zic că e bine. A fost ok, Taure, nu așa? A fost, da. A Partea a fost doua foarte asta, bine. a fost bine. Chiar a fost bine ultima parte. Deci ești mulțumit, nu? Da, mie mi-a plăcut. Foarte bine. Bravo. Ia uitați-l și pe Brancu, rup. Bă, culmea că la tine nu mi-e... Bă, culmea că mie mi se pare că nu e mare diferență. Adică tu așa ești în viața reală, știi? Deci vă rog puțină liniște că în sfârșit încep Vine și arta. actorii să joace. Exact. În sfârșit a venit și actorii, da? Duc la ăia la interviu. Uitați, așa să te duci la interviu. Să mor, uitați-vă ce frumos arăți. Păi nu, zile tu. Ce să le zic? Ok? Set. Hai, aveți reacție acolo? La a doua, nu? Vă zic eu când să plecați. Și... acțiune! În fața camerei? Da, pe aici, pe lângă mine treci. Auzi, dar nu aveau și eu o pungă mână ceva? Lasă că le scot pormă. Deci de treaba ta. Bă, că ai oștenii mei! Du-te acolo! Hai, bă! Mușcă-ți în el! Când vrei tu, Alin. Șerge a doua, băiatul, hai! Și fii bărbat de data asta! Hai încă o dată. Totul? Cum te simți, Denisa, după your first action sequence ever? N-am auzit. Foarte bine, dar încă emoționat. Voi trebuie să știți o chestie, ea nu vrea să vorbească pe Instagram. Ea mă, remember I told you that she doesn't want to talk in her stories because she thinks that her mouth is strange. Oh my god. Cum poți să zici așa ceva? Is it strange? No. Bravo! Asta ca să vedeți cum arată portbagajul mașinii când ai de filmat, frate, uitați-vă cât haos e. What did they do? Film. Show they see. Se vede, Teo? So you didn't put this through. Ah, ok. But it's okay. Don't I look beautiful? Huh? Oh my god. Yeah, you Valentina is making fun of me and my small hat. Why do that? You have to say Cătălin beautiful like this. You cannot make fun of me. Nu e așa? Unul dintre cele mai grele, Cristi, unul dintre cele mai grele lucruri pe care le faci în momentul în care filmezi este relocarea, frate. Pentru că pleci de la mama dracu, te duci super departe
Și acolo trebuie să scar cu tine totul, trebuie să schimbi, trebuie să... E complicat rău, cameramani, schimbi, pui Cum o se lumină. zice du-te în pula mea? Ce? Cum o se zice du-te în pula Cum mea? o se zice? Ați văzut că am cenzurat aici ce a zis Măduțu, dar presupun că ați înțeles așa behind the scenes. Deci asta e problema cu relocatul. Deci am plecat din Fundeni ca să faceți o idee și acum suntem la universitate. Pentru că următoarele 10 secvențe sau 9 pe care le vom filma, le Andale, vom filma andale. aici. Da. My sister from another mother. Yeah. She's more little. Da, exact. The small sister, Small sister. Uite ce suflet bun are Măduțul din Iubiri Secrete. Bravo Marchidane, Marchedanie Macedon. Bravo, mă. Ești bine? Ce se întâmplă atunci când nu ai echipă și când totul facem noi de capul nostru? Sunt o grămadă de chestii cu care noi ne descurcăm și anume acum nu avem scenariu scos la imprimante și de pe telefon este destul de greu să stai să repeți. Și aici pe la universitate caut un Xerox din ăsta ca să pot să scot totul la imprimantă. Că repet, ai telefonul în mână, dar se văd secvențele mici, altceva, nu poți să notezi. E mult, mult mai complicat. Hai să vedem că zice aici mai în față zicea ceva de un Xerox. Un din ăsta cu print. Gata, am scos, avem scenariile. Yes! Filmăm acum într-un bloc pe Magheru, apartamentul lui Andrei. Și aici astăzi avem toată ziua, deci după ce am făcut relocarea aia de acolo, filmăm acum pentru încă vreo, nu știu, până terminăm. După ce mai sunt vreo 7-8 secvențe ceva de genul ăsta. Foarte interesant blocul ăsta, vechi, dar foarte ok locație. Ia, ce mai caure? Ce faceți? Băi, Narnia continuă. Un nou film. Frumos la pe tine Netflix. acasă, nu? Frumos la tine acasă. Ce faci? Un portal, mă, ce de fapt. Cine are? Uite-mă ce-mi place cum stau aici, toți trei greți. Uite și pe Andreea, zici tu Andreea acum. Bună! Andreea are un rol foarte interesant în serialul ăsta. Da, ți-ai adus peruca, nu? Da, o am. Și ochelarii. Și ochelarii. Bravo, perfect. Și nu știu cât timp o să treacă. Cum te facem? Betty cea urâtă. Betty la fea. Bine, Exact. nu o să fie greu de făcut asta, dar... Că e natural, nu? E urâtă, oricum e urâtă, e urâtă, cea mai urâtă e. Exact. Uite-o pe Andreea, ce frumos a metamorfozat. Sunt mai urâtă, nu? Dar tu de ce ai peruca? Ai tu peruca așa acasă? Da, îmi place să mai port și peruci. Îmi place să-mi schimb culoarea părului foarte des. Niciodată nu mă hotărăsc la o culoare. Mai nou vreau să-mi fac jumătate de cap blond și jumătate șaten. Ce ți și cu fetele astea? Să te văd întoarce de puțin? Ești perfect, ea este menajera, practic, menajera casei, sora lui Radu și menajera mea. Și ce te bagi, mă? Te bagi tu aici? Ia uite, Netă, mă, ce telefon ai, bă. Da. Ia uitați-mă ce frumos. Și câte ratați să mor eu. Ce vrem ăsta, are bani, milionar. Fiecare cu nivelul. M-a sunat Andrei să vii să discutăm despre o potențială colaborare. Ceea ce gândește Alin, serios? Te bazezi pe ceea ce gândește Alin, că din când în când și gândește. Nu știu ce frumos gândește, știu, au ieșit lucruri mișto din mâna lui. Da, multe chestii. Au ieșit, câte lucruri au ieșit, mă, din mâna ta, ia zi? Uite-te. Da. Uite, că zi-te pe National Geographic, frate. M-a filmat cu tigri, cu alea, s-a băgat. Bear Grylls era... Filmat tigri. Ăsta l-am văzut, Bear Grylls. Ce întrebare a pus domnul Alin Brancu? Cum se numește acest super mega serial? Bă, dar și care a fost răspunsul tău? A fost un normal, nu? Că Vlad Casino. Ma. Vlad Casino. Reclamă, ia să vină ăștia. să vină să plătească. Bă, îmi pare rău, dar filmez la atâtea proiecte încât nu mai văd capul, nu știu Și care. pe asta amatorii și așa nu prea, nu? Nu lucrez cu oricine așa. Da, mă, gata. Și te duci? Da, mă duc. Ați văzut cum știu îmbrăcat, ați văzut cum a venit Gabi. Elegant, frumos, aranjat. La el asta e important, imagine. Că după imagine nu mai e nimic. Bă, nebune, imagini și creier. Astea două împreună, dacă nu sunt astea nu mai e nimic. Cea mai mare și cea mai frumoasă apariție aici. Ia uite ce frumos. Valea mă face, trebuie să ne facem urât. Bine, e simplu la mine să mă fac urât, e destul de natural. Ce? Te simți aici, în WC-ul ăsta minunat. Mă simt bine, stau pe WC, fac pipi în timp ce Valentina mă... Aha. Parcă interpretezi rolul din... De Sheldon Cooper. Bravo! Bine, aș vrea eu. Etajul 7, etajul 7, etajul 4. E pe exact așa e, da. Nu știi că așa erai acolo? Aha. E foarte frumos. Ce acum? Gata. Branco, ia vino. Branco. Da, măi, perfect, ce e? It's perfect.
Ce apariție, doamnelor și domnilor, aici. Acest om. Da, mă. Acest om, dacă pot să-i spun. Deci face Ain't it apariția cool? pe canalul lui. Își face o apariție pe canalul și. Da, mă, e bine de tot, sunt fericit, îmi place cum arată așa. Nu e bine, mă? Ia uitați cum arată. Ia uite. Filmează și tu puțin ce o să vadă lumea. Ia uite. Să vadă lumea. Ușor, domnul Cătălin. Minus 50 de euro la salariu pentru că ai râs de mine. N-a râs, a fost ceva... De ce s-a râs de mine? Bă, nu mai fă reclamă la ăsta face, fă ceva. Astea e de pe de luat? Aoleu! Bă, Bă, bagă blur. Bagă blur, mă, nu, deci nu vedeți bagă cum Bruno Mars. Bă, Bă, trebuie să știi că Dar stă cum bine. te simți? deci bă, arăți mai bine ca în viața reală, ci că ar trebui să te Cum te pomenești. vezi-o peste 5 ani? Așa? Auzi, mă, dar ce înseamnă și haina și freza și tot? E bună, e bună, haina îl schimbă pe om. Nu, dar și freza e foarte... Totul e forță, uitați-vă. Am avut noroc cu Valentina și cu Denisa, dacă nu uitați. Dar e bine, mă, chiar mi se pare că e de acolo. E din filmul Da, mă, da, chiar e, așa. Eu o să văd cum o să jucăm, mă, tu trebuie Da, să dar vezi că trebuie să vorbești gen, adică elevat, Da, mă, programatorii și toate sunt elevații, adică sunt deștepți. Cum e? Mă, e- Da? E bine, elevatorul ăsta. Televat. Avantajul mare la filmări este că poți să te bagi cu două fete în baie și nu pare dubios. Adică n-ai niciun fel de problemă, nu se vede creepy și nici cringe, Între nu? timp una se machează. Una se machează, Eu zici că sunt de la casa de copii. casa de copii nu e acasă. Cum e frumos aici la filmări? E frumos, dar nu prea e aici și e ce trebuie. Mai venim. Repetăm acum prima secvență din serial, practic. Deci ca să vedeți ce se întâmplă la filmări, noi stăm aici și filmăm și uitați pe mătuțul, cum stă ca o lepră. Nu boss, eu sunt boss. Ai terminat de filmat? Am terminat de filmat și acum mă odihnesc, îmi trag sufletul și ascult pe ăștia cât de profi sunt. Și ce părere ai? Praf! Nu o să fie nimic al meu, glumez, nu, se trage la foc continuu și Bravo. calitate. Se Băi, muncește. frate, calitate, serios, toată lumea muncește și trage să iasă un proiect de milioane, ceea ce asta mă încântă cel mai tare. Cum stă mânuțul printre haine aici aruncat. Uite-te la mare. boschetar! Bă, cum stă Marchidan acolo. Deci stă așa aruncat cu hainele aia printre ele. Boschetar, ce ești pișate așa în anul? Ia-ți ăla. Datul la râs pe ăla care zice că muncim se trage pe brânci și pe urmă un cadru cu mine în care stau așa, zici că-s mor. Da, leșinați. Exact. Eu eram mai leșinat. Hai cu mine. Omul e închis, unde să te bag pe tine în pușcărie să... Ești rolul zilei, Sorin, cu siguranță poți să rezolvi cumva să pot realiza acest interviu? Carla, crede-mă, este foarte complicat ceea ce îmi ceri. Nu există nicio posibilitate, este foarte important pentru mine, pentru cariera mea și atât și pentru tine să evidențiem cum ai reușit să-l aduci în pușcărie din nou pe Daniel. Eu te cred, dar îți spun din nou, este foarte complicat să te bag pe tine în pușcărie, să-l intervievezi pe un pușcăriaș. Sorin, accept invitația ta la cafea, dacă reușești. Replica să o dați mai, să fie mai închegată. Ei, băgam ea așa. Alo, Vali. Plătim noi, nu-i Doamna problemă. Angela, eu nu spun vechi. Cred că s-a lovit. Hai mă, că nu contează. Da? S-a pus punct acolo. Și vii cu altă variantă. Ok, uite cum facem. Accept cafeaua ta. Dacă mergi și... Înțelegi? Da. Fă schimbarea asta aici. Că s-a auzit, există posibilitatea ca cineva să fie auzit de banii voștri. Și atunci de aici, fii direct aici. Da? Lângă el. Și stai dreaptă. Nu mai stai, nu, în sensul că nu mai ai poziția relaxată, pentru că există șanse ca ea să știe. Și ai o teamă vis-a-vis de treaba asta, da? Are bani, nu stai să te... După care, când pleacă, te duci înapoi și te uiți după ea, te tragi înapoi aici. Da? Uitându-te după ea și așteptați ca ea să plece. E obosită deja la ora asta. Deci a obosit după prima ta zi de filmare de toată viața ta, zi de filmare din asta, Da. cu personaj, cu totul, nu? Prima mea zi Cu cameraman, cu tot. Am mai făcut niște chestii astea pe Instagram, am văzut. Dar nu așa, nu? Nu așa profi și... Și cum ți se pare? Spune-mi tu cum ți se pare, cum ți-a plăcut să fiu Păi noi sora ta? suntem- Bă, vreau cu ea zi, mă, cum ți s-a părut? Hai că a fost mai Acum bine. pe bune vorbim, pentru prima oară din viața ei. Marea a fost Da. foarte mișto. Da, nu. Denisa a fost și ea pe aici cu noi. Cum să spui asta? Da, frate, A pentru spus, prima- acum la final a spus că... Gata, a fost excepțional. Gata, hai să mergem acasă. Voi nu mergeți acasă sau ce? Dar de ce să mergem acasă? Nu mergem mai bine să bem ceva? Da, exact. Hai să bem! Hai să bem, exact. Am scăpat și de Marchida, am scăpat de Mădălina, am Una scăpat. lume muncește mâine. La muncă, Deci noi tovarăși. suntem ultimii care au rămas Stai un aici. pic, ea nu poate, e prea obosită. Ia, Da. prea mult, înțelegi? Prea mult. Dar cum te simți acum, de exemplu, la finalul zilei față de ora 10, 9:30, 10 când ne-am văzut?
mai bună, mai profi, mai multă experiență, pot să zic. Și te simți și mai relaxată? Da, din mult punct- mai relaxată. Adică ai simțit diferența între secvențele astea și alea pe care le-am făcut azi dimineața, Da, nu? sincer. Primele... Adică dacă ai ști că mâine avem filmare din nou, ai fi mult mai relaxată de acum, nu? Da. Ai făcut, ți s-a părut ciudat, ai văzut că eu i-am spus ei când ne-am văzut prima oară că toată lumea face o grămadă de glume pe aici, se înjură. Eu ți-am spus că sunt mai relaxată după ce să vă cunosc. Foarte tare. Mă bucur mult de tot că ești sora mea și chiar sunt overly excited pentru asta. Bravo. Microbi, eu. Microbi, exact. Te-ai dezinfectat. Și acum, pentru cine crede că este ușor să filmezi, dați-vă voi și voi, cameramanii au plecat, toată lumea a plecat și noi trebuie să stăm acum să aranjăm puțin apartamentul ăsta. Nu vreau să-mi bag joc de el, evident l-am primit de la niște oameni foarte de treabă și trebuie să luăm, că s-a mâncat pizze, toate nebunile și luăm, le punem frumos, aranjăm să arate cât de cât decent comparativ cu momentul în care am venit aici și apoi plecăm, era 9:30. Ca și ăsta. Ia uite! Și prosopul. Deci, Alina a făcut o grămadă de ani de actorie. Tu ai și masterul, nu? Da. În ce ai master? Se pare că în măturărie. Ești cel mai bun pe măturat din anul tău. Sunt măturar șef. Măturarul șef, uitați-vă, dar uite, Alin știe, frate. Alin știe să fac. E bun. Asta face el când merge la filmările astea, de obicei pe el îl cheamă la sfârșit să facă curățenie, nu? Pe mine Stăciulescu de-aia mă ia la filmare, că știe că sunt cel mai bun pe curățenie. Dacă am master în domeniu. Da, asta exact. A doua zi de filmare e gata. Eu sunt cu bucățile din recuzită care au rămas pentru următoarele zile de filmare. Cred că o să fie în total pentru episodul ăsta, pentru primele 5 episoade. O să avem undeva la vreo 5 sau 6 zile de filmare. Să știți că eu habar n-am cum o să arate formatul ăsta de making of. Îmi dau seama că trebuie să adaug așa niște chestii interesante sau niște subteme pe care să le tratăm la un an și pe care să vi le arăt. Acum este pur și simplu o filmare din asta foarte haotică a lucrurilor prin care trecem noi. Dar da, formatul se va șlefui de-a lungul timpului, vă promit treaba asta. A fost și prima mea zi de filmare. Am avut toate secvențele și să știți că m-am simțit foarte, foarte bine să fiu din nou în fața camerelor cu colegi vechi, colegi noi, cameramani noi, dar mi se pare că rezonăm și chiar sunt satisfăcut de proiect. Astăzi, la finalul acestui making of, vreau să bubuim Instagramul Carlei, Instagramul Denisei, așa o cheamă pe ea. Îl găsiți în descriere, vi-l pun și pe ecran. Denisa Elena Toma. Intrați acolo, băgați un like, să-i aducem cât mai mulți followeri. Nu uitați că vă iubesc. Ne vedem în clipul următor, sunt foarte grele astea. La revedere. Pa, pa.